Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit la citirea pentru momentul prezent. Haideți să vedem cu ce mesaje ne întâmpină energia zilei, indiferent de momentul în care accesați clipul. Vă reamintesc, citirea este generală, colectivă. Dacă nu rezonați cu mesajele, mergeți mai departe. Dacă le găsiți utile, apreciez acest lucru. Vă aștept mereu un comentarii și vă mulțumesc pentru atenție. Mesajul pentru acum este: hibernare și regenerare. Văd că unii dintre voi aveți nevoie de o regenerare, de o curățare, atât emoțională cât și fizică, de o detoxifiere puternică. Văd că foarte mulți dintre voi aveți nevoie să vă întoarceți la suflet, să vă întoarceți la origini. Simțiți un dor de acasă, un dor de copilărie, mulți dintre voi, sau v-ați amintit recent de-ai voștri, de tribul vostru, de familia voastră, de neamul vostru. Văd aici simbolul stelei. Este nevoie de o vindecare care trebuie transmisă, să vă recăpătați încrederea în voi și să comunicați acest lucru. Unora dintre voi le lipsesc cu desăvârșire afirmațiile pozitive. Este important să aveți grijă la ceea ce rostiți, pentru că, în esență, cuvântul provine din gând și gândul este creator, mintea este cea care proiectează realitatea, iar sufletul emoție care atrage realitatea potrivită în funcție de emoția din momentul respectiv. Văd niște cristale albe și verzi care au legătură cu centrul energetic al inimii, cu chakra inimii. Pentru cine nu știe, chakrele sunt puncte psihoenergetice care ancorează energia din planul eteric, din corpul nostru subtil, în corpul fizic. Sunt ca niște roți, avem 7, care se rotesc. Sunt vortexuri de energie care ne ajută la dezvoltare, la evoluție, la sănătate. Ele canalizează energia vitală a omului. Sunt ca niște transmisători, de asemenea, și toate informațiile din corpurile noastre subtile se regăsesc în aura noastră energetică, în câmpul nostru electromagnetic. Soarele este electric, Pământul este magnetic, iar noi suntem electromagnetici. Energie pură. Bun, aici avem ape tămăduitoare, ape ce vindecă, din nou. Avem o temă a vindecării foarte profund, foarte interesant. Apa și pământul, apa cosmică, a creației noastre. Unii dintre voi a relației cu mama, fie simțiți un dor aici matern, fie simțiți un dor de mama, fie simțiți un dor de o prezență feminină din viața voastră, foarte puternic. Unii dintre voi vă ascundeți de emoțiile voastre, iar anul acesta este doar despre evoluție spirituală, despre acțiune-mișcare, despre atingere de echilibru și despre cunoașterea sufletului nostru, despre reîntoarcerea la credință. Iar toate acestea se pot face prin intermediul emoțiilor noastre, prin reconectarea la divinitate. Și aici avem să spui ceea ce gândești, exact ce spuneam. Vă lipsesc afirmațiile pozitive, spuneți lucruri plăcute. Când vă uitați la voi, vorbiți frumos despre voi, vorbiți frumos și despre ceilalți, pentru că toți vă vor oglindi. Când avem pe cineva față în față cu noi, este ca o oglindă. Dacă ceva ne place în omul respectiv, ne regăsim acolo, parte din calitățile pe care le avem și noi. Iar dacă ceva nu ne place, acel om declanșează în noi acel aspect
pe care ni-l arată, care este și în noi și pe care trebuie să îl curățăm. Toate convingerile noastre pornesc din copilărie, de la rădăcinile noastre. Foarte interesant. Va fi un an profund pentru toată lumea. Până apuc să fac o filmare dedicată despre aceste aspecte, voi tot repeta aceste lucruri, cu riscul de a părea plictisitoare. Vă spun de drag, vă spun din dorința de a ajuta. Cine dorește să ia seamă, mă bucur. Cine nu, lăsați-le deoparte. Lăsați mesajul acesta deoparte. Mai iau de aici o carte. Foarte frumos. Tuberoză. Plăcere periculoasă. Și avem un citat de-a lui Nietzsche, care spune așa: secretul constă în a culege fructele cele mai bune din viață, dar pentru acestea trebuie să acționezi, să te bucuri și să riști de foarte multe ori. Foarte frumos. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. În zona relațiilor avem pajul de bâte, steaua, cavalerul de monede și 10 de spade. Este un moment în care, în zona relațiilor, sunteți la un capăt de drum și va trebui să luați o decizie dacă să continuați în ceva anume sau să ieșiți din această buclă care vă ține în stres, într-un stres continuu. Unora dintre voi le vor veni, le vor apărea din senin niște mesaje pasionale despre care nu veți ști exact dacă sunt reale sau care este exact scopul și rolul lor în viața voastră. Cineva încearcă să fluture batista albă, să facă pace cu voi aici și să își recapete în viața voastră un rol, să-și recapete rolul pentru unii dintre voi sau pur și simplu să vă capteze atenția. Cineva încearcă să vă capteze atenția aici. Pentru cei care sunteți singuri, posibil într-o adunare, să-i spunem, într-un loc public, să întâlniți pe cineva într-un moment în care, nu știu, aveați o stare tensionată și care să vă întindă o mână de ajutor. Ulterior să mai puteți discuta. Pentru unii dintre voi văd un stres foarte puternic legat de copii, nu unul, ci doi sau unul, și despre o boală, o afecțiune pentru care căutați vindecare. Alții dintre voi sunteți ușor furioși și impulsivi în aceste momente și este o ocazie prielnică să vă temperați, pentru că acest lucru va produce stres, chiar dacă lucrurile acum nu se mișcă neapărat favorabil. În viața voastră va interveni o conjunctură favorabilă care va crea, cu pași mici, timizi, dar siguri, o turnură, o nouă abordare alături de omul pe care voi îl iubiți sau la care voi vă gândiți. Dacă aveți în minte pe cineva de care sunteți separați, să știți că în acest moment omul respectiv are cumva în minte alte planuri
nici de cum stabilitatea, adică la nivel de stabilitate și de relație se gândește așa ca la o supraviețuire, ca la ceva ce este, dar nu este atenția concentrată asupra acestui lucru, ci are niște planuri, are niște dorințe pe care tot încearcă să și le împlinească și care cumva îi cauzează foarte mult stres, nu ajunge la un rezultat concret. Este 9 de spade, este o energie ușor anxioasă aici, cred că este a omului la care voi vă gândiți acum, care, după cum spuneam, caută să realizeze niște lucruri și nu ajunge la niciun rezultat. Regele de cupe vorbește despre voi care aveți iubire în suflet, dar care în egală măsură sunteți agitați emoțional și atunci este momentul să vă calmați pentru că eliminați foarte mult stres, sunteți stresați și în această frecvență a stresului, iubirea voastră dă năvală, iese posibil ușor agresiv, nu este o iubire, este o iubire în aceea cu năbădăi. Și se repetă steaua. Asta înseamnă că mesajul este unul puternic, înseamnă că aici există un sens de predestinare, un sens de predispunere, de predispoziție, pentru că viitorul și destinul, după cum vă spuneam, nu există. Există o tendință, o predispoziție pentru ca noi să facem anumite lucruri, dar avem control asupra lor și prin fiecare secundă, gând și decizie putem schimba absolut totul. Viitorul este dinamic. Posibilitățile sunt infinite. Iar aici văd așa, doi oameni care se iubesc cumva, care nu au în acest moment sincronizat alinierea, nu au sincronizată alinierea dintre ei. Apele sunt agitate, cu toate că se iubesc. Iubirea nu ajunge de la unul la celălalt. Unul este îngenunchiat, unul este în picioare, unul este mai puternic, unul este mai timid, să spun, mai vulnerabil. Drept urmare, acest lucru cauzează între voi doi în acest moment foarte mult stres. Voi sunteți pe o direcție, ei sunt pe altă direcție. V-am spus că pentru foarte mulți dintre voi, omul la care voi vă gândiți acum, nu are relația ca prim gând. Iar lucrurile între voi se mișcă foarte încet, dacă nu stau pe loc. Pentru alții dintre voi, aveți acum ocazia să încheiați acest stres, pentru că 9 duce la 10 și 10 este o finalitate, să întoarceți spatele acestei stări, să o curățați pentru a vă putea întâlni în convingeri, în credință, în gând și în suflet cu acest om. Iată lumea. Lumea este o carte pozitivă, ar spune unii, realistă, aș spune eu. Este o concluzie. Alături de persoana la care voi vă gândiți acum, veți ajunge la o concluzie. Fie fiecare separat, fie împreună. În urma unor vești pe care le aflați unul despre celălalt, posibil să vă hotărâți să discutați. Dacă nu vă hotărâți să discutați, atunci cumva se vor alinia niște lucruri cu steaua în viața voastră, astfel încât amândoi să ajungeți la cea mai bună concluzie pentru voi în acest moment. Persoana la care voi vă gândiți, văd că este determinată să-și urmeze un cel. Puteți să discutați, dacă discutați, lucrurile nu vor bubui, ci din contră se vor aplana și vor calma starea de spirit. Vă veți liniști în urma unei discuții cu această persoană, dacă aceasta se întâmplă. Ea este menită să se întâmple. Acum depinde de voi cum o veți face.
8 de spade spune că mi-este frică să aflu, mi-este frică să discut, îmi este teamă și sunt foarte stresat de faptul că poate acum nu suntem împreună sau dacă sunteți într-o căsnicie deja, atunci lucrurile aici funcționează mai complicat pentru că nu sunteți braț la braț în idei. Aveți un mic derapaj aici, unul a mers puțin spre stânga, unul spre dreapta, însă lucrurile pot reveni la normal atâta vreme cât renunțați la stres și la gândurile acestea inutile, să știți, că vă îngrijorați degeaba. Iar aici am regele de bâte, o energie de leu foarte puternică. Unul dintre voi este iubitor și foarte agitat, iar celălalt este pasional, pătimaș, ușor manipulator și cu foarte multă încredere. Exact cum apar și în aceste două cărți de la Stea. Unul este cumva supus, se agață de celălalt, iar celălalt spune, uite, ai nevoie de ajutorul meu și te domin. Poate nu cu aceste cuvinte și nu în mod direct, însă acest tip de comportament este aici. Și atunci, pentru a se echilibra lucrurile dintre voi, este nevoie să purtați această discuție sau, cel puțin voi, cei care mă ascultați, să ajungeți la acest tip de conștientizare, pentru că aici văd că este clar totul despre emoție și văd că atunci când voi vă liniștiți și veți sta față în față cu omul la care voi vă gândiți, pentru că există aici un sens de apropiere, o ocazie sincronizată, da, energetic, ca voi doi să vă întâlniți, prin emisia voastră, prin starea voastră, prin vibrația voastră din acel moment, să aplanați lucrurile. Chiar dacă sunteți în țări diferite și așa mai departe. Puteți discuta la telefon, puteți discuta online. Între noi separarea este o iluzie. Este ca și când am fi unul lângă celălalt, energetic vorbind. Pe plan financiar avem 6 de bâte, 3 de cupe, 5 de monede, justiția și magicianul. Aici văd succes. Se poate ca unii dintre voi să fi început demersurile pentru un nou drum, o nouă cale în viața voastră undeva prin noiembrie, care să se concretizeze posibil pe la începutul verii. Văd că aveți parte de un succes aici, să ieșiți dintr-o provocare financiară pentru care vă veți bucura. Fie primiți ajutor de la colegi, de la serviciu, fie voi veți găsi această oportunitate să aranjați lucrurile, să atrageți lucrurile potrivite în viața voastră sau voi să vă duceți, să fiți atrași de lucrurile pe care voi le doriți. Însă atenție, că există aici cumva o alegere de făcut. Aveți o alegere în această zonă financiară, în această zonă profesională și voi va trebui să stați în echilibru, nici să vă încântați, nici să vă supărați. De ce vă spun acest lucru? Pentru că veți merge magnetic, ghidați de energie către drumul vostru, către o oportunitate profesională, care fie vă dezamăgește, fie vă bucură. Și atunci, cu cât stați mai mult în echilibru, cu atât veți avea mai mult succes. Echilibrul acesta înseamnă relații, parteneriate. Echilibrul acesta înseamnă ceva corect. Nici să-mi doresc acum să câștig la loto, pentru că nu pot să susțin energia banilor, dar nici să ajung să dorm pe bancă în parc, ci să fiu un echilibru, să accept, poate pentru mulți dintre voi, situația așa cum este, înțelegând faptul că pot să o schimb, înțelegând faptul că poate acum este un moment în care trebuie să stau liniștit pentru ca la un moment dat, când este totul aliniat pentru mine, să am succes, adică să mă bucur, să reușesc în tot ce îmi propun. Iată, soarele. Clar veți avea aici potențialul să rezolvați ceea ce vă doriți. Dacă stați în această stare de echilibru, veți reuși să depășiți această provocare financiară pe care o aveți aici. Dacă nu vă mai place serviciul actual, atunci cumva, începând cu o cifră de 3, cu o dată de 3, veți reuși să vă armonizați
și să ieșiți din starea aceasta. Vedeți că foarte mulți dintre voi vă speriați, unii dintre voi de succes, alții dintre voi de lipsa de bani. Da, vremurile pe care le trăim sunt nedrepte, însă în egală măsură, dacă toți oamenii ar contribui la o stare de abundență generală, așa și am proiectat toți același lucru, am împiedica stările astea de sărăcie. Ne-am ajutat reciproc unii pe ceilalți. Oglindirea. Încercați să nu vă implicați emoțional și să nu vă necăjiți pentru bani zilele acestea, pentru că veți găsi soluții exact așa cum vă doriți voi. Pe plan emoțional sau la sănătate, avem soarele, asul de monede, ce frumos, 10 de cupe și regina de spade. Dragii mei, pentru voi în acest moment, pentru ca toate lucrurile să fie favorabile în toate ariile funcționale din viața voastră, trebuie să intrați în energia reginei de spade, care este coerentă, clară, are mintea limpede și trasează niște limite sănătoase în toate ariile din viața ei. La zona relațiilor e furtună emoțională. Când eu mă simt rănit, cumva atac. Și eu la rândul. Regina de spade spune, stai puțin, detașează-te un pic de situația asta, încearcă să te liniștești, să te întorci cumva la rădăcina problemei sau la rădăcina faptului care a cauzat pentru unii dintre voi această ruptură sau această furtună emoțională și să îți fie clar și limpede să spui ce gândești. Și atunci când o faci, trasează niște limite sănătoase acolo, pentru că nu vei face decât să te duci magnetic către bucurie, către o nouă oportunitate stabilă și clară, către ceva curat și limpede, știm toți unde stăm în povestea asta, și către soare din nou. Soarele, lumină. Aveți și un soare mic și un soare mare, adică aveți susținere atât din plan eteric cât și din plan fizic. Lucrurile se echilibrează pentru voi din toate unghiurile, în toate zonele. Medical vorbind aici, văd o doamnă doctor care vă dă vești foarte bune. Pentru unii dintre voi, vocea. Vocea și urechile vă sunt înfundate. Vocea vă este posibil răgușită, urechile înfundate. Iată, veți ieși din... Vedeți că vă urmărește 10 de spade. Aici este. Veți ieși din această povară și din acest stres. Trebuie să terminați cu stresul și să spuneți, măi, dar eu pentru ce sunt supărat? Ok, nu s-a întâmplat asta, asta și asta. Și cât stau supărat așa? Cât? Nouă de cupe. Dacă voi vă doriți să ieșiți din provocările pe care le aveți acum, veți reuși să atingeți soarele. Se luminează viața. Veți avea parte de bucurie. Vă va ghida energia stelei, adică drumul, da? Viața conștientă va ajunge acolo unde vă doriți, lângă omul pe care îl iubiți, sau veți ajunge să înțelegeți dacă mai aveți un viitor împreună sau nu. Se repetă și cavalerul de monede. Există un potențial aici care stă să se nască, care stă să ia amploare. Acum se discută, în acest moment este această pauză, pentru că trebuie să vă liniștiți, atât voi cât și persoana voastră iubită. Pentru mulți dintre voi, lucrurile au nevoie să fie aplanate, calmate, energia dintre voi trebuie să se liniștească un pic și să vă bucurați de fiecare zi, sau să luați fiecare zi, cum spune aici citatul, ca fiind cea mai bună ocazie să reparați și să mergeți către succes. Talismanele. Avem moara,
care ne duce către abundență. Aveți această transformare aici, cu cât vă odihniți mai mult, cu cât deveniți mai conștienți și mai responsabili pentru viața voastră, cu atât veți avea parte de mai mult bine, pentru că există iubire, cineva vă iubește, cineva aici vă iubește. Din nou, iubire. Avem libelula și aripile de înger care vorbesc despre este ok, există o aliniere divină aici în toate și toate au un sens. Lucrurile așa au trebuit să funcționeze pentru a se transforma ceva. Poate că nu ți era bine în modul sau în situația actuală, am și șoricelul, și atunci a trebuit să intervină o schimbare și singura formă prin care aceste schimbări puteau apărea în viața ta au fost să se agite un pic apele între voi doi, însă nu trebuie să ducem lucrurile către fatalitate, ci către progres, către evoluție. Să ne liniștim. Avem steaua, este al treilea simbol, al patrulea marcaj pe care l-am aici cu steaua, care vorbește despre vindecare și despre a ajunge acolo unde trebuie și unde ne este locul. Inițialele B și P, un talisman care scrie te iubesc, pe care scrie te iubesc. O călătorie este, fie faceți o călătorie și vă stabiliți în alt loc, fie povestea asta de iubire dintre voi doi este o călătorie care la un moment dat se va stabiliza, se va opri într-un punct și acum se joacă efectiv cărțile pentru povestea voastră de viață și modul în care voi veți reuși acum să treceți peste provocări este cel care va defini relația voastră. Un trandafir este din nou iubire, cineva va fi galant, cineva va avea puterea să accepte niște lucruri. Ce mai văd aici? Pe unii dintre voi văd că reușiți ceva ce are legătură cu casa voastră, posibil o renovare, o reînnoire. Este foarte multă energie de berbec aici și de vărsător. Haideți să vedem ce semne astrologice avem. Avem Taur, berbec, după cum spuneam, vărsător, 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 Scorpion, vărsător, săgetător, pești, leu și vărsător din nou. Pluto, planeta transformării, va intra în vărsător în curând. Prin martie, așa. Și asta înseamnă schimbare la nivel de paradigmă, de mod de a opera din interior. Avem leul, gemeni, balanță, leu din nou, rac și taur. Iar la zona aceasta de stare emoțională avem gemeni, avem pești, avem toate semnele de pământ, predominant taur, pești avem, vărsător și din nou leu. Este foarte multă energie de foc și de aer, energie masculină, luptă pentru orgolii. Atunci când sunt rănit, reacționez. Luați aminte la aceste lucruri. Reacțiile s-ar putea să vă scape de sub control. Să nu vă stăpâniți emoțiile și nici reacțiile. Eu vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine și să ne auzim sănătoși și data viitoare. Pa, pa!